Ea n-a ascuns fluturii din burtică și primul sughiț al viitoare domnițe, Roșca Ojovan. Încă nu s-a născut, dar se pare că bebelușa a fost cea mai mediatizată. Au rămas doar câteva săptămâni până când fata matinală a jurnalului Lilu va naște și doar câteva zile până iese în concediul de maternitate. Deși colegii de la Jurnal TV se gândeau că va naște tot la lucru, de harnică ce este. Totuși, Lilu are grijă să doarmă suficient și să pregătește intens devenirea micuței pe lume. Echipa Unica.md a surprins-o alături de soțul ei, Călin Roșca, chiar în momentul când mergeau la cursurile prenatale pentru viitoarele mămici. Unde mergem? Mergem la cursă, pentru a deveni niște părinți mai buni decât suntem acum. Avem 10 copii acasă, de fapt, nu, mergem la cursuri, că îl naște pentru prima oară. Eu am mai fost, pentru că vreau să mă pregătesc, să fiu o mămică exemplară și l-am târât. Hai! Ne-au pripălit iar. El se detașează să se separe de către mașă sau de dată, dacă ea are dorință, separă copilul după sfârșitul cursației până la 2 ani de viață. De asta te doriți fie numai pernuță ortopedică, scoate pernuță ortopedică. Ea este o chestie specială cu bătăunul de cap. Condiționer la copii nu-i de dorit, însă dacă e foarte cald, te-ți dau până la condiționer, scoate-ți copilul din cameră, sărăcește încălzirea, aduceți-l până acolo. Chiar dacă se informează zilnic pe internet cum să devină părinți exemplari, au rămas surprinși de unele lucruri curioase la aceste cursuri. Mă plac lucruri noi. Îmi plac că bebelușul trebuie să stea foarte mult timp pe fundul gol. I-a plăcut foarte mult acest detaliu. Da, pentru că de obicei se pot scutici. Trebuie să stea în fășat, cu timp. Și noi vrem să oferim această libertate. Mai ales că se naște vara. Îți întărești oarecum ideile pe care le găsești pe internet? Pentru că internetul e o sursă, dar nu știi cât de veridică este. Însă atunci când îți spune un medic, uite așa, așa, înseamnă înseamnă că e ok, înseamnă e așa cum m-am gândit eu că va fi. Timp de o săptămână am mers la aceste cursuri, mâine este ultima zi, bine că nu avem examen. Examenul de fapt va fi toată viața, pentru că în fiecare zi vom susține un examen în fața copilului. Viitorul tată este hotărât nu doar să asiste, dar să și filmeze venirea pe lume a fetiței. Eu am filmat statul nașterea și probabil că o să o transmit live pe internet, așa că nu ratați live pe internet. Glumește, va fi acolo cu un aparat foto, dar... Și cu sticlul de tărie. Cei doi îndrăgostiți nu au dorit să divulge numele copilului. Au decis să-l țină în secret până la naștere. Am ales un nume foarte frumos. Da. Este vorba de un nume foarte frumos, dar o să-l spunem... Este ceva timp după naștere, pentru că așa se spune, că trebuie să-l păstrăm pentru noi. Este numele ei până la urmă. Până acum, tot ce ne privește pe noi, noi luăm decizia. Dar atunci când va apărea ea pe lume, uite, atunci probabil va fi momentul. Pentru că acum nu avem niciun drept asupra ei și nici nu vom avea niciodată un drept asupra ei, pentru că ea este o persoană independentă. Bună ziua! Bună ziua! Intrați, vă rog! Ne primiți? Da, mai decât. Așezați. Bună ziua. Noi acum suntem în 36 după calendar, 37 după ecografie. Care termen e mai corect? Pentru calendarul e așa cum ținem minte noi. Ecografia e mai aproape de adevăr. Cea mai точна дана е всё-таки календарь. В зависимости от того, когда был первый день последней менструации, мы прибавляем обычно 7 дней и минус 3 месяца. Но это совсем не значит, что вы будете рожать именно в этот день. Потому что каждый ребенок имеет свой биологический срок. Это не имеет никакой миф. Это не имеет никакого объяснения научного абсолютно точно. Вот я вам покажу. Вот таз. Значит, вот материнский таз. Он имеет вот такие плоскости. Это плоскость входа, это плоскость выхода, широкая часть полости таза и узкая часть полости таза.
Вот эти все плоскости наш ребенок преодолевает в процессе родов. Поверьте мне, что это совсем непросто. По законам физики головка крутится и приспосабливается так, чтобы ей было удобно. Поэтому имеет значение масса ребенка, имеет значение размеры головки, размеры таза матери. То есть все вот эти моменты, они определяют нормальное течение родов. Когда у нее начнутся схваточки только, муж может помогать делать легкий массаж спины. Вот если вы встанете, я вам покажу. Вот смотрите, вот вдоль позвоночника, вот такими вот разглаживающими движениями от позвоночника вдоль и вот так. Нажимаете вот здесь на косточки, вот здесь вот немножко снимается боль. Вот поглаживается, вот это здесь у нас у акушер-гинекологов есть термин ромб Михаэлиса, вот который показывает размеры таза. И вот здесь тоже поглаживая позвоночник, таз, вот здесь косточки. То есть легкий массаж, не обязательно там какой-то грубый массаж, именно легкий. Если есть женщины, которые не переносят никакие прикосновения, а есть женщины, которые просят, чтобы их погладили. Поэтому это все решается индивидуально. Если ей будет приятно, чтобы вы ее погладили, помассажировали, вы будете это делать. Да, вот, да. И вот так вдоль позвоночника. Ми на теми птерники, ти хто давні не дивиться. Я вам везу під інтернет фемі, які фолосиск нінджа. Есть у нас обязательно, да. И комоды, и я вам скажу, что многим женщинам очень нравится, потому что, когда она сидит на мячике, у нее хорошо релаксируются мышцы тазового дна. Она прыгает, во-первых, она отвлекается, не концентрирует свое внимание на боли. Во-вторых, у нее хорошо релаксируются мышцы, и эта боль становится более переносимой, более легкой. У нас это есть, и мы это практикуем. Sunt pregătiți până în cel mai mic detaliu pentru marele eveniment și ard de nerăbdare să-și țină fiica în brațe, fiind siguri că aceasta le va schimba total modul de viață. Cum o să fii? Am să dorm mai puțin, am să mănânc mai puțin, am să beau mai puțin apă. Suntem pregătiți pentru orice schimbare în viața noastră și ne dăm seama că totul va fi întors, prioritățile se vor schimba, ziua și noaptea se vor schimba. Ne așteptăm la orice, dar pentru asta e frumoasă viața. Am aranjat pătuțul, urmează să îl pictăm, pentru că noi vom fi mici Picasso. Vrem să investim multă emoție în tot ce înseamnă locul în care va sta împreună cu noi, pentru că nu vrem o cameră separată, nu vreau să alerg de aici colo și nu vreau să se simtă singură atunci când va veni pe lume, doar atunci când va plânge, cineva va fi lângă ea. În 37 de săptămâni de sarcină, Lilu a adăugat doar 13 kg în greutate. Am fost curioși să aflăm care este secretul mamei noastre extremiste de arată atât de bine. Dorm foarte mult. Este cea mai relaxantă metodă de a te pregăti pentru naștere, pentru că așa ne-au spus femeile care acum au născut. Muzică relaxantă ascultam și până rămâne sărcinată, deci e un obicei pe care îl continui. Și masaj la picioare. De asta se ocupă papito. Mănânc la fel de sănătos cum mâncam înainte, doar că mănânc de dimineață, pentru că înainte nu mâncam de dimineață. Acum... dimineață până seara. Da, da, mă trezesc cu o foame pe care îmi dau seama că nu e a mea. Acum ea crește cel mai mult și are nevoie de multă energie și trebuie să mănânc eu ca să ajungă la ea. Cred că am să pot să respir și eu în sala de naștere și am să pot să o ajut și pe doamna Lilia. Sper să iasă tot ok, pentru că altfel nu sunt spații astea. Eu vorbesc fetița să ne naștem ușor, pentru că și ea trebuie să contribuie la acest lucru, nu doar eu.